Universitatea de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Testemițanu este unica instituție de învățământ superior din țară care formează specialiști atât pentru Sistemul Național de Sănătate, cât și pentru alte state. Oferta educațională pentru studii superioare de licență include specialitățile sănătate publică, optometrie, asistență medicală generală, tehnologii în radiologie și imagistică, fiziokinetoterapie și reabilitare. Dacă optezi pentru studii superioare integrate, poți aplica la programele medicină, stomatologie, farmacie. Pentru studii superioare de master, poți alege unul dintre programele Management în Sănătate Publică, Tehnologii Moleculare în Sănătate, Master Științific, Sănătate Mentală Publică, Nutriție Umană, Optometrie Clinică, Nursing Avansat, Intervenție Timpurie în Copilărie. Toate programele de studii superioare sunt acreditate la nivel național, iar programele medicină, stomatologie și farmacie sunt acreditate conform standardelor Federației Mondiale pentru Educație Medicală. Studiază o profesie nobilă pentru un viitor prosper.